Seria Timpul Caliat, capitolul Corpul Caliat, nu ca proiect. Episodul 11. Corpul între autenticitate și presiune socială. Alegere sau insecuritate. Corpul tău nu s-a născut cu rușine, nu s-a născut cu comparații, nu s-a născut cu ideea că trebuie îmbunătățit. Am învățat toate acestea din priviri, din reclame, din comentarii, din comparații, din standarde imposibile. Într-o lume care monetizează insecuritatea, corpul devine proiect. Și proiectul nu se termină niciodată. Mai subțire, mai tonifiat, mai tânăr, mai neted, mai corect. Dar întrebarea matură nu este greșit să modifici ceva, ci de unde vine dorința mea? Este alegere conștientă sau este frică? Este expresie personală sau dorință de acceptare? Este armonie sau panică? Nu toate modificările sunt superficiale, nu toate intervențiile sunt nesănătoase, unele sunt aliniate cu identitate, alte sunt reacții la respingere. Corpul simte diferență. Când modificarea vine din insecuritate, apare neliniște, pentru că problema nu a fost niciodată fizică, a fost relațională. Dacă arată altfel, voi fi iubit. Dacă arăt altfel, voi fi suficient. Dacă arăt altfel, nu voi fi comparat. Dar acceptarea obținută prin ajustare externă nu vindecă rana internă, pentru că insecuritatea nu dispare prin validare, se mută. Astăzi e despre greutate, mâine despre riduri, apoi despre altceva. Presiunea socială creează iluzia că valoarea este estetică, dar valoarea reală este prezența, este coerența, este stabilitatea emoțională. Frumusețea matură nu vine din perfecțiune, vine din pace. Există oameni modificați perfect care trăiesc în neliniște și oameni imperfecți estetic care emană forță, pentru că frumusețea autentică este armonie internă, nu conformare. A te întreba de ce vreau să fac asta este un act de conștiință, nu pentru a te opri, ci pentru a te asigura că alegi din claritate, nu din frică. Corpul între autenticitate și presiune socială este un spațiu fragil, pentru că societatea premiază suprafața, superficialitatea, dar vitalitatea premiază echilibru. Modificarea corpului nu este problemă, fuga de tine este problemă. Când intervenția este făcută din ură față de sine, corpul rămâne câmp de luptă. Când este făcută din armonie, fără disperare, fără comparație obsesivă, fără autocondamnare, devine alegere. Dar există o întrebare mai profundă. M-aș simți suficient și fără această schimbare? Dacă răspunsul este nu, atunci rana nu este în corp, este în relații. Tinerețea nu este lipsa ritului, este lipsa resentimentului față de tine. Este absența comparației constante. Este capacitatea de a spune, sunt în regulă așa cum sunt și dacă aleg să schimb ceva, o fac din libertate, nu din frică. Cultura actuală creează insecuritate pentru profit, dar maturitatea creează stabilitate pentru pace. Corpul caliat al vitalității nu este un proiect optimizat la infinit. Este o casă de locuit. Și o casă nu devine mai sigură prin demolare repetată. Devine mai sigură prin îngrijire, prin acceptare, prin alegere conștientă. Nu este nimic superficial în a vrea să arăți bine, dar devine superficial când arăți bine pentru a te simți valoros. Valoarea nu vine din oglindă, vine din interiorul tău. Și când interiorul este stabil, exteriorul nu mai este obsesie, devine expresie, iar expresia este liberă, nu constrânsă. Aceasta este diferența dintre presiune și autenticitate și aceasta este maturitatea corporală.